Avem un psihopat care și-a închiriat un atelier doar ca să-și țină înăuntru butoaie pline de acid sulfuric. Ce punea în acele butoaie, vă întrebați? Ați uitat cumva pe ce canal de YouTube sunteți? Normal că punea oameni înăuntru. Salutare, fan True Crime și an nou fericit! Eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Sper că acest an să vă găsească cu bucurie, fericire, alea două sunt sinonime, nu? Da, pentru că eu când filmez acest videoclip încă este noiembrie și încă nu s-au terminat alegerile, deci să sperăm că ne găsim bine, ok? Ne vedem în comentarii oricum. Dar nu suntem aici să vorbim despre lucrurile astea, haideți să vorbim despre crime. Sunteți ok? Chiar sunteți ok? Ați auzit vreodată de The Acid Bath Murderer? Sună mult mai bine în engleză, o să vi-l traduc în română, ucigașul din baia de acid, baia cu acid, dar dacă n-ați auzit niciodată de el, o să vă spun eu imediat, ok? Ceea ce a făcut este extrem de teribil, cred că ne dăm seama și din nume, așa că vă rog să puneți mâncarea aia deoparte. Ce credeți, că nu vă mai zic? Puneți-o deoparte, nu se merită. Dar totuși, dacă ești subscriber aici, poftă bună! Azi ne ducem în Londra, orașul unde am locuit eu 5 ani de zile și nu ne-am dus de mult în Londra, nu? Exact. Astăzi îl avem pe John Hay, așa-l cheamă, Hay. S-a născut pe 24 iulie 1909 în Lincolnshire, UK și da, ne ducem puțin în timp înapoi. John al nostru a crescut cu doi părinți extrem de religioși. Această religie se numește, nici nu știu de ce mă chinui, Plymouth Brethren. Iar această religie este atât de strictă încât ideologia ei e practic că Biblia, da, Scriptura, este mai presus decât orice altă lege de pe această planetă. Adică legile care sunt impuse de autorități, de state, de guvern, de whatever, ele nu contează. Biblia e singura chestie care contează pe această planetă. Și vă gândiți că pentru foarte mulți oameni se aplică lucrul ăsta, ok, pe această planetă, dar trebuie să înțelegeți că erau atât de stricți încât tatălui John a ridicat acest gard de 3 metri înălțime în jurul curții lor, nu ca să nu se uite alți oameni din afară înăuntru, ci ca John să nu poată să vadă în afara curții. El era efectiv închis în această casă, închis în această curte. Singurul moment în care avea voie să iasă de acolo era să meargă la școală. Nu avea voie să aibă o copilărie normală, nu avea voie să aibă o bicicletă, nu avea voie să aibă o minge, nu avea voie să citească nicio carte care nu este religioasă, nu avea voie nici măcar să asculte radio. Singurul lucru care îi era permis era să cânte la pian și să citească cărți religioase. O altă paranteză pe care o să fac despre copilăria lui era că tatălui avea o aluniță în cap și el i-a spus că atunci când era mic a făcut foarte multe năzbătii și cel de sus l-a pedepsit pentru că se uită la el în permanență, ok? Cel de sus l-a pedepsit pentru că era năzbătios și așa i-a dat această aluniță și dacă el face același lucru, va primi aceeași aluniță care este o pedeapsă, ok? Este te duce în iad, direct. În adolescență, ca orice băiat care este ținut sub papuc, vrea să experimenteze, vrea să devină și el o leacă rebel, să spunem așa, și vreți să știți ce a făcut? Nu cred că o să vă vină să credeți, dar a citit o carte care nu este religioasă. Șoc și groază, știu. Șoc și groază. După care a început să se joace cu cărți de joc pe ascuns. A început să asculte radio pe ascuns și s-a așteptat din secundă să-i apară această aluniță pe cap. Și ce să vedeți, minunea minunilor, nu i-a apărut nicio aluniță și așa și-a dat el seama, săracul, că părinții lui l-au mințit toată copilăria lui. Efectiv, el n-a mâncat o ciocolată până la vârsta de 14-15 ani pentru că este un păcat. Ajuns la 20 de ani, începe să iasă din casă, bineînțeles, și începe să-și găsească diferite joburi și le schimbă ca pe șosete. În primul rând a lucrat ca mecanic, după ca recepționist, după ca dealer de mașini și un manager la hotel. Și singura lui problemă era că nu îi plăcea să lucreze, nu îi plăcea să muncească fizic. John, te înțelegem, dar el încerca să-și găsească un job care îl plătește foarte bine și la care trebuie să depună cât mai puțin efort. It's the dream. It's the dream for everybody. Da, și după ce a căutat atât de multe joburi și a trecut prin foarte multe, a ajuns la concluzia că e mai ușor să fure bani de la alți oameni. Dar nu se duce să fure și el așa din buzunare sau nu știu. Efectiv, își deschide un business întreg în care el falsifica documente pentru vehicule, asigurări, documente de inspecție, etc. Și după 3 luni în care acest business mergea formidabil, a fost denunțat, a fost arestat și a primit 15 luni în închisoare. După ce a ieșit de acolo, s-a mutat înapoi cu părinții lui. Pe lângă faptul că el a avut pe să iasă din casă, să citească cărți nereligioase, acum a mai și stat 15 luni în închisoare. Vă puteți da seama că atmosfera de acasă este extrem de toxică, se ceartă în continuu cu părinții lui, dar totuși reușește să-și deschidă un business care este legal de data asta, ok? Acest business și-l deschide cu un prieten de-a lui, erau parteneri de afaceri, să spunem, și deschid o spălătorie care mergea foarte bine până când prietenul lui moare într-un accident de mașină și el închide acest business. Nu avea chef
chef să-l conducă, nu avea chef să-l ducă mai departe pentru că efectiv era un puturos. După ce acest business a fost închis, nu mai putea stea cu părinții lui, a devenit atât de toxic, nu am reușit să găsesc mai exact dacă a fost dat afară din casă sau nu, dar aparent a fost dat afară din casă și s-a mutat în Londra. Acolo și-a găsit un job, mai exact, s-a întâlnit cu acest bărbat. Numele lui este William și William avea destui de mulți bani de la părinții lui, care părinții lui erau putre de bogați, iar William deținea acest parc de distracții și avea nevoie de un șofer personal. John era cel care a devenit șoferul lui personal și pe lângă treaba asta mai și repara din lucrurile de la parcul de distracții. Deci omul era mâna lui dreaptă în punctul ăsta. Au ajuns să prietenească extrem de bine și William a prins atât de multă încredere în el încât l-a invitat la el acasă ca să-i cunoască părinții, adică sursa lui de venit. Bineînțeles că nu a stat mult la acest job de șofer personal pentru că, trebuia să lucreze și s-a decis să-și deschidă din nou un alt business, care era din nou un business ilegal, mai exact se prefăcea că este un avocat și a reușit să facă foarte mulți clienți de bani și așa a fost denunțat din nou, arestat din nou și a primit de data asta 4 ani în închisoare. A ieșit din închisoare, din nou alte infracțiuni, din nou băgat în închisoare pentru 2 ani de zile. În acești 2 ani de zile, el a zis că trebuie să-și facă un plan, pentru că singurul motiv pentru care el ajunge înapoi în închisoare e că este denunțat. Denunțat de cine? De oamenii pe care i-a păcălit tot timpul ăsta, de acești martori. Așa că planul lui este să iasă din închisoare și să nu mai lase martori în urmă. Și nu mă refer la faptul ca el să comită infracțiuni, dar nu în jurul altor oameni, ci să le comită în jurul acestor oameni, dar să nu lase acești oameni să scape cu viața lor. Așa că în acești ultimi 2 ani pe care i-a petrecut în închisoare, a învățat cum funcționează acidul sulfuric. Mai exact, făcea foarte multe experimente pe șoriceii pe care îi găsea în închisoare și așa a reușit să deducă cât durează să dizolve un corp uman în acid sulfuric. Ieșit din închisoare 1943, are vârsta de 32 de ani, este un bărbat foarte carismatic, foarte inteligent și are un plan pe care trebuie să-l ducă până la capăt. Primul lucru pe care îl face, închiriază un atelier, cumpără un butoi de metal foarte mare cât să încapă un corp uman înăuntru și își cumpără diferite lucruri care îl pot ajuta să ducă acest plan până la capăt. Și acum că totul era pregătit, atelierul lui era pregătit, mai lipseau victimele. Îl țineți minte pe William, prietenul lui, părinți băgați? Da, în momentul în care a ieșit din închisoare, ei doi nu se văzuseră de 6 ani de zile, era foarte entuziasmat să-l vadă. Hei, John, ce mai faci? Cum a fost? Haide să ne întâlnim într-o zi. Iar John este, da, perfect, haide seara la o bere. Este 9 septembrie 1944. William se întâlnește cu John, ies afară, bea un pahar de bere, după care nu știu cum a reușit John să-l convingă să vină înapoi la atelierul lui ca să îi arate ceva. Nici măcar nu a stat pe gânduri că primul lucru pe care l-a făcut când a intrat pe ușă, a luat această bară de metal pe care i-a dat-o în cap lui William, a fost lăsat inconștient, după care a luat un lucru ascuțit și l-a dintr-o parte în alta a gâtului. Trebuie să înțelegeți că omul ăsta a ajuns în această poziție în care a luat butoiul, a închiriat atelierul, a luat omul, l-a făcut, la ce a făcut știți voi în fine. Trebuie să facă ceva mai extremist, să spunem așa. Așa că s-a dus, a luat un pahar, l-a pus lângă gâtul lui William, care țășnea în punctul ăsta, era o fântână, ok? L-a umplut cu aceste lichide roșii pe care le-a băut cu foarte multă poftă. Ați crezut că e un caz normal, nu? Nu e. Nu e niciodată un caz normal. L-a luat frumos pe William, l-a pus în butoi, a pus capacul și a plecat frumos acasă. A doua zi când s-a întors era extrem de fericit să vadă că William nu se mai află în butoi și în locul lui este această măzgă, efectiv un fel de slime, să spunem așa, care plutea deasupra acestui acid. L-a luat, l-a vărsat în canalizarea pe care o avea în atelier și și-a văzut de ziua lui. Cât de easy a fost pentru mine, nu să cred cât de mult a putut să scape basma curată. Am uitat să calculez, dar practic asta era în 1944 și el a fost prins în 49, deci el 5 ani de zile a reușit să scape basma curată cu tot ceea ce a făcut. Și acum întrebarea este, nu l-a dat nimeni dispărut pe William? Nu, pentru că John s-a dus frumos la părinții lui și le-a spus că William era speriat de război, că va fi trimis la război și atunci a plecat. A plecat de frică și era de înțeles, așa că nimeni nu a suspectat absolut nimic. Pentru următoarele luni de zile, 10 luni de zile mai exact, John a scris o scrisoare săptămânal către părinții lui William, ca și cum ar fi William, să-i convingă că este bine mersi și că se va întoarce într-o zi când războiul se va termina. Vreți să știți de ce s-a oprit după 10 luni? Pentru că s-a săturat să trimită scrisori. Așa că s-a dus frumos peste părinții lui William în casă, la fel ca William a avut exact același sfârșit. Avea pregătit de data asta 2 butoaie de acid sulfuric și, da, știți voi ce se întâmplă mai departe, asta câteva zile după care le-a golit pe amândouă în această canalizare pe care o avea în atelier.
atelier. Și acum, ok, cu William a scăpat basma curată. Cum a reușit cu părinții lui? Ei bine, oamenii ăștia care erau extrem de bogați, aveau foarte multe proprietăți, aveau și un avocat. Și trebuie să înțelegeți că John și William erau extrem de apropiați, erau prieteni și John îl cunoștea pe avocatul familiei. S-a dus la ei frumos și le-a spus că acești doi oameni s-au dus în vacanță în America și că acum el este cel care este responsabil pentru proprietăți. A reușit să falsifice semnăturile celor doi și acum el era cel care putea să facă orice voia cu aceste proprietăți, cu averea lor și știu, 1940, ok, nu aveam atât de multă securitate cum avem acum. Dar practic, a doua zi s-a dus, a vândut o proprietate și a câștigat 2000 de lire. Lăsați-mă să vă explic. 2000 de lire este cam aproape de salariu minim în 2025 în UK. În 1945, 2000 de lire însemnau 100.000 de euro. A continuat să vândă din proprietăți și din averi și a mai reușit să obțină încă 200.000 de euro și acum avea atât de mulți bani, ok, 300.000 de euro. Cred că suntem cu toții de acord că poți trăi câțiva ani liniștit, efectiv în puf să trăiești câțiva ani în felul ăsta. Ce a făcut cu ei, vă întrebați? Ei bine, a închiriat un alt atelier, puțin cel mai mare, doar că de data asta nu avea o canalizare. O să ajungem și acolo mai imediat, era doar o paranteză. Și cu restul de bani ce a făcut? Ei bine, lui și plăcea să bea foarte mult și să dea bani pe jocuri de noroc, dar acum întrebarea mea este, dacă avea atâția bani, în punctul ăsta el voia mai mult, dar oare voia mai mulți bani sau voia mai multe victime? Voia să își potolească această sete de a ucide oameni. El își căuta următoarea victimă și a dat de acest doctor. Numele lui este Henderson. Iar Henderson al nostru era în Londra, locuia la un hotel cu soția lui Rose, erau acolo pentru o scurtă perioadă de timp. Iar John s-a dat ca acest mare inventator, acest mare inginer și a spus acestui doctor că el a inventat un gadget care îl poate ajuta în cariera lui de doctor, așa că l-a invitat la el în atelier. Henderson nu a stat să se gândească, s-a dus frumos acolo și bineînțeles că a fost lovit în cap și de data asta nu a mai fost tăiat, ci a fost direct găurit în cap cu o armă, pentru că ne-am dat upgrade, au trecut vreo 2 ani de zile în punctul ăsta. După ce s-a asigurat că Henderson nu mai respiră, s-a dus la soția lui la hotel și a spus că Henderson are nevoie de ajutor și trebuie să vină cu el neapărat. A dus-o la atelier și a avut exact același sfârșit. I-a pus în butoaie, după care s-a dus înapoi la hotel, le-a luat toate lucrurile de acolo, toate bunurile de valoare, să spunem așa, și le-a și făcut check-out și le-a și plătit camera de hotel pentru zilele în care au stat. A vândut absolut tot ceea ce aveau pentru suma de 8.000 de lire, adică 350.000 de euro în ziua de astăzi. Cum a scăpat basma curată de data asta? Ei bine, a găsit adresa fratelui lui Henderson și i-a trimis această scrisoare în care a zis că Henderson a dus la capăt un avort și lucrul ăsta era foarte ilegal în 1940, așa că a luat-o pe soția lui și au fugit în Africa ca să nu fie prinși. Și era foarte understandable, nimeni nu a mai pus nicio întrebare și cam atât. A scăpat basma curată din nou. La câte victime suntem acum? La 5. Suntem la 5 victime. Un lucru pe care trebuie să vi-l zic despre criminali în serie este că ei nu își pot potoli această sete de a ucide. Și automat, cu cât faci mai multe victime, cu atât nu ai răbdare, cu atât devii mai neprofesionist în această artă. Așa că John, foarte nerăbdător, nu a așteptat cât trebuia să aștepte și a golit butoaiele, deși încă era piciorul lui Rose care plutea pe acolo. Încă nu era dizolvat, ok? Era această măzgă și un picior. Țineți minte că v-am zis că a luat acest atelier fără canalizare, de data asta s-a dus frumos în colțul grădinii al acestui atelier și a răsturnat tot ce era înăuntru butoailor acolo, inclusiv piciorul pe care l-a lăsat acolo, pentru că el a trecut prin toate aceste lucruri, a făcut toate lucrurile astea și era ferm convins în capul lui, era atât de delulu, încât nu contează dacă vede cineva acest picior, eu tot nu voi fi prins. Mai trec 2 ani de zile și omul ăsta a reușit să cheltuiască 400.000 de dolari pe jocuri de noroc și băutură. Bine, pe lângă asta, bineînțeles că locuia și la un hotel foarte luxos și, da, își cheltuia banii, dar pe lângă lucrurile astea a reușit să cheltuiască foarte mulți bani pe jocuri de noroc și a ajuns să rămână fără bani. Așa că ce trebuia să facă? Nu se ducă la muncă să-și găsească o altă victimă. La hotelul în care locuia a întâlnit această bătrânică de 69 de ani. Numele era Olive și era o femeie de afaceri. John a convins-o că era un mare inventator, un mare inginer și voia să-i arate acest gadget pe care l-a inventat. Oliva noastră, bătrânica noastră de aproape 70 de ani, s-a dus frumos la el la atelier, exact aceeași soartă, găurită în cap, a băut și din lichidele ei, bineînțeles, și a băgat-o în acest butoi. Și din nou v-am zis, el este foarte nerăbdător, vrea din ce în ce mai multe victime, îi este sete de a comite aceste crime, așa că nu a așteptat să fie dizolvată complet și a aruncat-o lângă piciorul lui Rose. Bine, piciorul lui Rose nu prea mai era întreg în punctul ăsta, era cam oase și putrefacție. I-a luat bijuteriile pe care le-a dus la amanet, avea această blană foarte frumoasă
frumoasă pe care a adus-o mai întâi la spălătorie, pentru că era plină, știți voi, de... Era murdară, a dus-o la spălătorie, ca după momentul în care s-a dus la hotel să o găsească pe prietena lui Olive. Numele ei era Constance, ok? Și Constance era extrem de îngrijorată pentru prietena ei, pentru că nu a mai văzut-o de vreo 2 zile în punctul ăsta. Iar John îi spune că, într-adevăr, nici eu nu am văzut-o, să știi că m-am întâlnit cu ea la acest hotel și trebuia să mă întâlnesc cu ea, ok? Aveam o întâlnire programată cu ea, trebuia să vină la mine la atelier, dar nu a venit niciodată. Nu știu ce s-a întâmplat cu ea și de-aia am venit și eu aici, pentru că eram foarte îngrijorat. Iar Constance zice, da, cred că trebuie să mergem la poliție. Bine, hai, te conduc eu, îi spune John. Și frumos se duce la poliție cu ea, iar ăsta a fost lucrul care l-a pus pe primul loc pe lista de suspecți, pentru că John era ultima persoană în punctul ăsta care a văzut-o în viață pe Olive. Toate antecedentele lui penale scoase în față erau îndeajuns încât autoritățile să meargă la el la atelier și să verifice ce se întâmplă acolo. Înăuntru găsesc foarte multe lucruri, niște cisterne cu acid sulfuric, un topor și foarte multe lichide roșii pe pereți. Bineînțeles că găsesc și butoaiele și pe lângă lucrul ăsta un costum minunat. Nu am căutat cum se cheamă acest costum, dar e practic acel costum de protecție care să îl protejeze împotriva acidului, care acidul este foarte toxic, știți voi. Dizolvă carne, piele, de toate, dizolvă de toate. Videoclipul pe care vi-l arăt eu aici este de fapt de la un muzeu de criminali la care am fost destul de recent și asta este o replică a costumului și a butoiului, bineînțeles, și cum arăta acolo înăuntru. Mi s-a părut foarte superb. Am și făcut o poză cu el, ok? Așa am dat de el, n-a fost o sugestie. În atelier, bineînțeles că au găsit și acest bon de la spălătoria de unde s-a dus blana lui Olive, știți voi, să fie curățată, să fie adus înapoi ca după să o poată vinde, pentru că era extrem de scumpă și ziua de azi sunt foarte scumpe. Și ce l-a dat de gol, cred că faptul că au găsit măzgă, 18 oase, o bucată dintr-un picior, o dantură, bucăți dintr-o poșetă și un tub de ruj în colțul grădinii, unde, știți voi, unde a aruncat el tot ce era în butoaie. Din acea măzgă au identificat 12 kg de grăsime umană. N-a avut răbdare omul ăsta, nu putea să mai aștepte puțin ca să dizolve până la capăt. Dar oricum în mintea lui era ferm convins că nu poate fi găsit vinovat niciodată pentru că nu era niciun corp a unui om. Aveau doar bucățele mici și câteva osișoare. John este arestat și recunoaște din prima nu numai că el e cel care i-a ucis pe Henderson Rose, William și părinții lui și pe Olive, dar a făcut alte 3 victime și pe toate aceste 9 victime le-a lăsat fără suflare din motivul că era extrem de sete de lichide roșii și că el a visat toată viața lui ca să lase foarte mulți oameni fără suflare. Am mai și zis că în copilăria lui avea foarte multe coșmaruri, cum se afla în această pădure, plină de cruci și ploua cu lichide roșii pe care el era obligat să le bea. Să fie aceste coșmaruri din cauza părinților foarte stricți este o foarte bună întrebare. Nu pot să vă răspund la ea. Acum, sunt 2 opțiuni. Ori a spus că a ucis aceste 9 persoane și că este completely delulu ca să fie găsit nevinovat pe motiv de insanitate, ori a ucis doar 6 oameni cu scopul de a obține din ce în ce mai mulți bani pentru că era o putoare ordinară și se prefăcea că este delulu ca să nu primească pedepsa cu moartea. Pentru că în punctul ăsta nu avea cum să scape de pedepsa cu moartea dacă era găsit vinovat. 17 minute i-a luat juriului. Nu este amuzant. Mi se pare efectiv... Nu e amuzant, ok? 17 minute i-a luat juriului să-l găsească vinovat. A și fost examinat de 3 psihiatri diferiți și nu a fost găsit instabil mental. Așa că pe 10 august 1949, la 5 ani după crimele lui, după 6 victime, sau 9, poate să fie 9, la vârsta de 40 de ani, John Hay a fost executat cu o frânghie. Știți voi în ce mod a fost executat. Nu pot zic aici, ok. Atât a fost acest caz. Wow, l-am terminat. Nu pot să cred. La mine este foarte târziu în această serată. Trecem peste. Am foarte multă anxietate în ultima vreme. Nu întrebați de ce. Dar sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea. Apreciez din suflet, vă iubesc foarte mult. Fie ca acest an să vă găsească cu prosperitate. Imaginați-vă că sunt o postare de aia de pe Facebook a unei femei de 50 de ani. Fie ca acest an să vă găsească cu... Sta să găsesc. Un an trece, altul nou e pe cale să vină. Să-l primim cu speranță. Vă doresc vouă și celor dragi, vouă, sănătate, pace, bucurie, realizări pe toate planurile și multă iubire. E efectiv poză de aia de o pune lumea pe Facebook. Asta e genul de poză pe care mi-ar trimite-o mama. Trecem peste, mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postăm tot felul de chestii interesante. Dacă vreți să vă alăturați membrul acestui canal să mă susțineți și în felul ăsta, puteți să o faceți prin browser, acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul, am uitat cum îl cheamă, John Hay, ce nume generic, John. Cred că am mai făcut un John data trecută, da. John Hay, iar până trauma viitoare, stay safe și anul fericit, ok? Anul fericit, să sperăm că suntem bine, sperăm că nu v-am găsit prost anul ăsta, nu v-am găsit prost.
Gluma este glumă, dar dacă sunteți la premieră, eu sunt cel mai probabil în comentarii. Eu când filmez acest videoclip, se renumeră voturile pentru alegerile din turul întâi. Nu știu cum mă va găsi pe mine acest videoclip, dar Ceci, când te uiți la tine în momentul ăsta, sper că ești bine. Sper că ești bine și sper că voi toți sunteți bine. Mulțumesc! Trecem printr-o criză, oameni buni!